În cadrul emisiunii de astăzi, echipa Energofish, alături de cei doi membri ai echipei VSB, vă invită la un pescuit cu năluci artificiale, încercând să captureze răpitori feroce. Suntem la prima partidă VSB Energofish pe anul 2015. Ne aflăm pe o baltă privată din județul Timiș și specia țintă astăzi va fi știuca. O să încercăm să abordăm balta cu diferite stiluri. Vom începe cu năluci soft, de talie mare, fiindcă am înțeles că aici balta deține niște capturi impresionante de știucă. Eu am pus și un wobbler și o să vedem ce ne rezervă ziua. Rămâneți cu noi! O să începem să dăm cu niște mansuri de 10 cm, o nălucă mică pentru această baltă, unde peștele pradă are o talie destul de mare. Sunt carași mai mari ca palma, care fac obiectul mesei principale a știucilor din lac. Până acum am dat cu niște gume mai mari, la care am avut numai mici atacuri, așa că o să încercăm cu cele de 10. Să vedem dacă o să avem succes. Uite-l! Nu e foarte mare, dar e prima știucă a zilei. Am avut mai multe atacuri la gumă care au lăsat turme și atunci am schimbat pe un crank, un Mans C4 și am prins o știucă foarte mică, dar e un început. E prima știucă a zilei și o să o luăm. Uitați cum a prins wobblerul. Vedem dacă putem și descăța fără să o rănim foarte tare. Gata. Și acum să o eliberăm. Excelent. Deși ne-am grăbit să ajungem pe baltă la prima oră, nu întotdeauna prima oră e și cea mai bună. Până acum nu am avut decât câteva atacuri sterile și Adi a prins o știucă destul de mică relativ cu media capturilor de pe această baltă. Nu rămâne decât să sperăm că soarele o să le activeze și că o să vă arătăm niște știuci cu adevărat frumoase din vestul țării. Uite-o! În sfârșit am convins-o, am mai dat o dată. Înțepată superficial, așa că la prima lumânare sunt șanse mari să o pierdem. Dar uite că ne lasă să vă arătăm. O știu că
Așa cum zicea și Ade, e sub talia exemplarelor care trăiesc aici. La un shad mans, 10 cm. Nu e exact talia pe care o căutăm, dar e un început foarte promițător, semn că peștii devin din ce în ce mai activi. Hai să o și eliberăm. Pare că încet să devine mai active. Asta am prins-o exact. Aici în față este o limbă de pământ foarte tare, argilă. Exact pe căderea de pe partea cealaltă am avut primul atac și după aia pe aceasta am prins-o când am trecut guma. Uite, al doilea! E clar! E clar! Câteodată tot ce trebuie e să prinzi câteva, să le activezi. Da, e vorba de concurență. Asta e chiar una frumoasă. Parcă e mai frumoasă. Vedeți cam cât sunt de energice. Asta cred că a fost ultima plecare. Bun. Deja e mai îmbrăcată. Deja avem parte de știuși ceva mai mari. Să facem o poză pentru că merită. Ce frumos colorat. Numai o secundă. Bun. Și cum se Acum să o eliberăm. Este. Ce am observat, așa ca o particularitate a belții, îi place că îl lovește substratul. Când guma lovește substratul, atunci îi dă. La ce a intrat? Tot la un mans de 10, după cum se poate și vedea. Mansul de 10, nu e foarte mare, dar ne-a dat feeling, așa că o să o eliberăm. Foarte sănătoase. E o ștucă frumoasă. Așa. Bravo. Pe care o vom elibera. După cum se vede, am schimbat puțin strategia. Am pus un mans alb cu un plumbaj foarte mic, de 2 grame.
și mi l-a luat în timp ce cădea. Nici nu a apucat să atingă fundul. Din cauza faptului că practic nu este vânt, sunt foarte discrete. Cred că cel mai bine ar fi să o luăm la pas, să încercăm să acoperim cât mai multă apă, să vedem ce să e dăm pe și din partea aia. altă. Poate putem aborda altfel locul. Este? Este. Uai, ce mi-a dat! Știu că asta a fost chiar în stuf băgată. Nu e o știucă mare, dar e o știucă. Super fain. Bravo! Aceeași strategie, nălucă foarte ușoară, culoare alb sidef. Și o sări coada. Asta e o știucă foarte nervoasă și încerc să nu fac o baie în timp ce o scot. Ce am observat după primul atac, că nu-i mare, dar e nervoasă, să-i dăm repede drumul. Chiar în mal, chiar în mal. Locația partidei de astăzi este lângă localitatea Dudești Vechi, o zonă unde comunitatea de etnie bulgară este reprezentativă. Balta de aici este o proprietate privată, construită pe un braț mort al râului Aranca. Pe lângă știucă, aici se găsesc și o serie de ciprinide. Și, judecând după activitatea pe care am văzut-o la suprafață, populația piscicole este chiar bine reprezentată. Sunt 4 incinte, iar noi pescuim pe prima. În incinta a doua se spune că ar fi exemplare mari de știucă, însă noi astăzi nu mai avem suficient timp să explorăm și această zonă. Adâncimea lacului în care pescuim variază între 1 și 3 metri, fiind mai adâncă spre coada lacului. Aici va fi interesant cum o ridic. Nu e foarte mică, sper să nu fac și baie. Și cu mans. Asta e piesa. Știu că uitați ce frumos e colorată. A dat exact pe cădere în zona aia trestilor, la nici 2 cm de buza trestilei. Da, ce frumusețe de știucă. Uite-o! Pe cădere l-a luat, incredibil! Dar nu e aceeași. Nu e aceeași, că pare mai mică. Sau? Da, cred că e aceeași. Mare. Sau nu. Aia era mai neagră. Uitați, TN-ul cum l-are în bot.
Când sunt apatice și acum cum a început căldura și gradul de activitate a știucilor a scăzut, genul ăsta de voblere jucate în dinți de fierăstrău, rattling, pot să fie soluția câștigătoare. Uitați Aoleu, ce s-a înfășurat în... sunt înfășurate în asta, nu? Trebuie să vii aici mai aproape cu mine. Ai un exemplar frumos. Lasă aici. La mine. Până se... Cred că pot să o scot cu mâna. Lasă că scot cu mâna. E cam periculos. Uai, ce exemplar. Hai să vedem exact cât are. Asta e chiar un exemplar de cântărit. Undeva la 4 kg. Frumos. Facem și o poză. Uitați ce superficial era înțepată la vober. Am avut noroc în genul ăsta de vobere cu triplele mai mici există șanse mari să agațe în ambele. Suntem, deja cred că am bătut cam 3 sferturi din baltă. Da. Am prins și câteva știuci mari. Am prins și pe gume. Da, Adi a chiar am prins și prins pe- la o gamă destul de mare de năluci. Adi a prins și pe voblere. Am prins la C4, am prins la rattling, la TN, la gume. O să mai insistăm și în curba asta, unde pare mai sălbatic. Aici chiar arată foarte bine. Malul e mai nebătut. Și o să încercăm să închidem emisiunea probabil aici, sau dacă nu, chiar la intrare, pe ultimul ponton. Să vedem dacă acum mai spre după masă nu o să fie mai active știucile. Mari. Căutăm pe alea mari. Exact. Uai! Ce bucată mi-a dat! Piesă. E piesă frumoasă. Uite-o! Și mie! Nici asta nu pare mică. O să încerc doar să văd cum o pot aduce pe după. Așa. Asta chiar e o piesă faină. Mamă, și asta e. Aoleu, asta e bucată. Astea sunt cele pe care le căutam. Un dubleu de zile mari. Că eu o să încerc să o scot aici. Chiar sunt niște știuci frumoase. Poți, Adi? Da. Încerc să o scot aici. Uite aici. Piesă. Un duet de zile Cred că mari. sunt gemene, nu? Da. Am Undeva la 4 kg. 3-4 kg. Bucata. Cam așa arată. Ar trebui să eliberăm cât mai repede. O eliberare dublă, cred că e o premieră pe anul ăsta, nu? Așa. Uite ce frumusețe de știucă. Asta mi-au luat-o peste O cap. luat-o greșit inițial, după care s-a redresat. Și a revenit bine. Cred că e cea mai frumoasă știucă de astăzi. Ți-am zis că acolo mai sunt. Și-a lovit extraordinar de tare. Numai să o Adi, depărtez să de vii să-mi ponton. duci gripul, te rog, că asta chiar e faină. Să o depărtez de ponton. Hai, acolo, în capac, în primul, unde chiar unde ai pus mâna.
Așa. Așa încerc. Să mă lase. Gata. Asta chiar frumusețea zilei. Poftim. Mulți ani fain. Asta chiar eu știu că odată din exterior am luat-o. Cum se vede? Tot pe un mans. Să vedem câte kilograme are. Asta chiar m-a făcut curios. Undeva la 4,5 kg. Asta chiar e o frumusețe. Super sănătoasă. Încă o zi reușită, petrecută în natură. Locația de la Dudești Vechi chiar promite. Da, Ne-am deci e un super loc distrat. minunat, unde te simți bine și poți să faci o partidă frumoasă de știucă. Cu exemplare frumoase, pe care pot fi prinse, după cum ați văzut, într-o gamă destul de largă de tehnici. Am pescuit la woblere, crank, rattling, lipless. Am prins bine pe gume, cred că cel mai bine Da, cel am mai prins pe gume. bine cred că am pescuit pe gume, din cauza că nu a fost vânt deloc. Deci e o acalmie pe baltă și totuși în condițiile astea am prins bine pește. Da, da, da. Și din Mie. cauza că n-a fost vânt, ne-a permis să pescuim pe gramaje de genul 2-5 grame. Am fost nevoit să folosim gramaje. Exact. A fost cea mai naturală și eficientă prezentare. Pentru că altfel am avut o perioadă din zi în care n-am avut atacuri, până ne-am dat seama că trebuie să scădem atât de mult gramajul. Sper că v-ați simțit și voi bine alături de noi. Până data viitoare. Noi ne-am simțit cu siguranță foarte bine. Și abia așteptăm următoarea ieșire aici. Fir întins! Fir întins!